Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii sociale TV, aici pentru tine, la Nova TV. Locul unde descoperiți comunitatea binelui, oameni de excepție care fac lucruri bune pentru cei din jur, unde faptele țin locul vorbelor și implicarea socială nu lipsește. Sunt Adina Camelia Gal, iar astăzi vom prezenta inițiative și invitați de excepție care fac excelență în sectorul lor de activitate, care văd piedicile și neajunsurile acestui sector nu ca eșecuri descurajante, ci ca oportunități și resurse de dezvoltare. Oameni care cred că schimbarea este încă posibilă, reprezentanții ai ONG-urilor din Brașov, organizații cu experiență și expertiză în asistență socială, excluziune socială, tineret, educație, sănătate și care au înțeles că doar împreună pot face lucruri frumoase pentru comunitatea în care trăiesc. Astfel s-a format Asociația Clusterul Comunitar de Economie Socială Acces, care are și un deziderat foarte frumos și reprezintă un partener de dialog social pertinent al autorităților publice locale brașovene. Din 2017, Acces luptă pentru alocare financiară pentru servicii sociale în județul Brașov, prin colaborare cu administrații publice locale și inițierea de politici publice și dezvoltarea cadrului de funcționare a parteneriatului public-privat. Practic, un liant între societatea civilă, organizații non-guvernamentale și instituții publice. În acest moment, din Asociația Clusterul Comunitar de Economie Socială Acces, fac parte 10 ONG-uri brașovene care militează pentru acest scop. În această zi frumoasă se află alături de mine 5 din reprezentanții a ONG-urilor din 5 ONG-uri și îi voi prezenta pe fiecare, îi voi ruga să-și prezinte ONG-ul și să spună câteva cuvinte despre ei. Îl am aici lângă mine pe domnul Gal Ondrajol, care este reprezentantul asociației aici pentru tine, dar și președintele clusterului, doamna Silvia Pohrip, da, de la organizația Suport pentru Regiunea Centru, Maricel Maroti de la Organizația Națională Cercetașii României, filiala Brașov, Virgil Onețiu, doamna Antonia Domocoș de la Asociația Raza de Speranță și Întreprinderea Socială Academie de Bine și, nu în ultimul rând, Asociația Scut, reprezentată de Mariana Busuioc. Și aș da cuvântul, în primul rând, domnului de lângă mine, să ne spună câteva cuvinte. Bună ziua și bun găsit! Vă mulțumim pentru invitație înainte de orice. Eu astăzi mă aflu aici în calitate de președinte al Clusterului de Economie Socială și în același timp președinte al Asociației Aici pentru Tine. În câteva cuvinte, Asociația Aici pentru Tine a fost înființată în anul 2015. Este o asociație care este licențiată în serviciu în comunitate. Cam în mare, noi suntem oamenii care, în urma înființării Aici pentru Tine, am început și am încercat să aducem o rază de speranță și mai multă bucurie oamenilor care chiar au o mare nevoie. Mai multe lucruri o să povestim eventual în cursul și mulțumesc mult, foarte frumos! Mulțumesc! Bună ziua, bine v-am găsit! Sunt Silvia Daniela Popri de la Asociația Spor Regiunea Centru. Asociația noastră este înființată în anul 2016 și are drept scop promovarea educației antreprenoriale și tehnologice în rândul tinerilor, crearea unei comunități care să permită transferul de experiență de la specialiști către tineri și, bineînțeles, colaborarea dintre instituțiile de învățământ academice și mediul privat de afaceri. Încă de la început, Asociația Suport Regiunea Centru a creat programe de educație antreprenorială și tehnologice, dezvoltând mai multe, hai să le spunem, evenimente și, bineînțeles, și un concept educațional. Am organizat competiții educaționale care au mers în sfera roboticii educaționale și programării. Anul acesta chiar am lansat un concurs de programare internațional și în prezent suntem parteneri într-un proiect alături de o altă întreprindere socială, Asociația Știi,
Un proiect frumos care practic ajută 55 de tineri în, hai să zicem, lumea antreprenoriatului și programării. Wow, Mulțumesc. foarte frumos. Deja e interesant. Avem un ONG care are activități în plan social, apoi un ONG care este foarte activ pe partea de educație. Vedem ce urmează. Bună ziua, mulțumim pentru invitație. Maricel Maroti este numele meu, îl reprezint în cadrul clusterului Organizația Națională a Cercetașii României, filiala Brașov Virgil Onițiu. Cercetașii sunt o mișcare educativă și noi tot în zona educației. Venim cumva în completarea educației școlare și cea din familie pentru copii de la 6 la 24 de ani. Aici avem programe pedagogice specifice, dar lucrăm și cu voluntari și avem și activități de dezvoltare personală pentru adulți. Și dacă e să vorbim despre economia socială, cred că suntem printre organizațiile pioniere în domeniul acesta, fiind cei care la începutul anilor 2000 am pus bazele unor proiecte și am și înființat o structură de economie socială cu destinație de hostel. Practic organizăm tabere pentru copii și tineri. Vă mulțumesc! Mulțumesc și eu, impresionant. Bine v-am găsit! Sunt Antonia Domucoș și astăzi reprezint atât Asociația Rază de Speranță, care vine în sprijinul copiilor cu tulburare de spectru autist, atât al copiilor și tinerilor, cât și al aparținătorilor. În toată activitatea noastră am militat pentru drepturile lor, pentru integrarea lor socială și educațională prin proiecte și programe, atât pentru ei, cât și pentru cadrele didactice, cât și pentru aparținători, astfel încât întreaga comunitate să fie pregătită să îi accepte, să îi integreze, astfel încât să le putem oferi șansa la normalitate. De asemenea, reprezint și întreprinderea socială Academia de Bine, care reprezintă un serviciu externalizat al Asociației Rază de Speranță, în ideea în care ne-am dorit să extindem misiunea noastră la o scară mai largă pentru copii și tineri care aparțin grupurilor vulnerabile, atât copii cu nevoi speciale, cât și copii cu risc de excluziune, cu copii care aparțin programului de protecție specială, copii cărora le este dificil să aibă acces la un sistem integrat de servicii psihoeducaționale. Doamna Busioc. Bună ziua și bine v-am găsit! Sunt Mariana Busuioc, reprezint astăzi Asociația de Servicii Sociale SCUT. Asociația noastră s-a înființat în anul 2000. A început mai întâi cu un program pe sănătate mentală, care continuă de altfel și astăzi. Lucrăm cu 20 de persoane diagnosticate cu schizofrenie, dar nu numai. Lucrăm foarte mult cu boli din acestea cronice pe sănătate mentală. Este, din păcate spun, singurul serviciu din județul Brașov pe sănătate mentală. Sincer, eu sunt optimistă, sper în viitor să se mai dezvolte astfel de programe, pentru că este o mare nevoie pe sănătate mentală, mai ales acum, după pandemie, cred că ne-am dat seama cel mai bine ce înseamnă sănătatea noastră mentală. De asemenea, din 2004 am mai dezvoltat un program destinat tinerilor care se pregătesc să iasă din sistemul social de protecție. Lucrăm și cu tinerii care au părăsit deja acest sistem și încercăm să îi integrăm în comunitate, integrare socioprofesională, dar facem cu ei destul de multe activități astfel încât să ușurăm această tranziție din sistemul de ocrotire specială în comunitate. Este un pas greu și dificil pentru ei și au nevoie de suport. Da, o activitate impresionantă aici de față. Recunosc că sunt impresionată și cred că și telespectatorii noștri cât de multe lucruri se pot face în comunitate și cum luptă ONG-urile pentru drepturile și pentru a le oferi
unor oameni, unor copii, unor adulți o viață normală, ca să spunem așa. Ok, deci practic fiecare dintre voi faceți performanță pe domeniul vostru. Vedem aici sănătate, vedem educație, vedem tineret, vedem asistență socială. N-a fost de ajuns, nu? Lucrurile se fac împreună și v-ați gândit la un moment dat să vă uniți într-un organism, într-un cluster de economie socială care să reprezinte interesele unite. Pentru că știți cum se spune, o voce puternică, când suntem uniți, suntem mai puternici și atunci devenim o voce în fața autorităților publice. Clusterul de economie socială este acest liant între ONG-uri, societatea civilă, deci practic fiecare om care ne privește acum și care este parte din acest proces și instituțiile publice de care avem atât de multă nevoie și cu care trebuie să colaborăm. De aceea aș vrea să vă întreb cum v-ați gândit și de ce v-ați alăturat acestui cluster. Am spus acum câteva motive, dar ați simțit că nu e suficient, nu? Și v-ați gândit să dezvoltați mai mult și să faceți mai mult pentru comunitate. Nu era de ajuns ce făceam fiecare în bucățica noastră. O să răspund eu la această întrebare. Mulțumesc. Și cred că... în numele tuturor. Da. Am considerat în urmă cu câțiva ani că lucrurile nu suntem suficient de bine auziți noi ca ONG-uri de către autoritățile locale și că colaborând, unindu-ne într-o structură reprezentativă, pentru că asta este clusterul, o structură reprezentativă a ONG-urilor, putem să avem o voce mai puternică, putem să fim un partener de dialog credibil și, să spunem, chiar profesionist în raport cu autoritățile publice, nu doar locale, pentru că de ceva timp încercăm să influențăm politicile publice și la nivel național. Deci, practic, ăsta ar fi motivul pentru care noi am ales să creăm acest cluster, să fim parte dintr-un cluster de economie socială și un alt motiv este cel legat de accesul la finanțare. Pentru că aici, după părerea noastră, întotdeauna când e vorba de a avea acces la finanțări publice sau din fonduri europene, e necesar parteneriatul, iar parteneriatul este deja creat prin acest cluster. Totuși aș mai lansa o întrebare. Ce ați simțit că este foarte greu să vă uniți? Cum ați simțit relația cu autoritățile, practic, în această unire? Vorbeați de parteneriat și ați spus că aveți nevoie de acest parteneriat. În ce scop sau cum v-ați gândit să faceți acest parteneriat? Pentru că trebuie să ne unim, clar trebuie să fim puternici, să fim mai mulți. Și ați spus că vreți acest parteneriat pentru alocare financiară. Da, bine, în prim moment mă refeream la parteneriatul dintre ONG-uri. Dintre ONG-uri. Complementaritatea activităților noastre pentru incluziune socială, pentru că vorbim de activități de asistență socială, activități educaționale, activități de, de locuire sau alte activități distincte, complementare, de care are nevoie o persoană pentru a putea fi inclusă social. La acest aspect m-am referit în momentul în care am spus despre parteneriatul dintre ONG-uri. Dintre ONG-uri, ca să se înțeleagă foarte bine, pentru că odată trebuie să facem aceste parteneriate între ONG-uri, ca să și telespectatorii să se înțeleagă, și apoi avem aceste parteneriate cu ceilalți reprezentanți ai societății civile. Aici vorbim și de instituții, vorbim și de... Deci, practic, trebuie să ne unim cu toții în cele din urmă, dar pe bucățele, aș putea spune, ca să facem pași mărunți către succes. Așa este. Mulțumesc mult. Acum, dacă ne întoarcem în 2017, nu a existat atunci un imbolt, așa, un impuls de a forma acest organism și să știți că este un lucru rar întâlnit în Brașov să se întâmple acest lucru, în sensul că la nivel național sunt foarte puține inițiative de acest gen în care ONG-urile să fie unite într-un cluster sau într-un organism puternic care să reprezinte interesele ONG-urilor în plan local. Suntem una din puținele inițiative la nivel de țară și mă bucur foarte mult că cineva a avut această idee.
Cred că, nu, Silvia, poți să-mi povestești tu mai mult despre acest istoric, ce s-a întâmplat în 2017. Noi ne știm mai de mult, ne tot întâlneam la ședințele Consiliului Județean, consiliile locale, pe probleme sociale, educaționale. Ne-am întâlnit, bineînțeles, la o cafea și cum cafea trebuie să fie întotdeauna una inspirațională. Sigur. Am zis ce facem, adică exact cum spunea Maricel, cum putem muta munții împreună. Și practic ne-am unit din două motive. Una, scopul de a face bine în comunitate și doi, nevoia de finanțare. Dintr-o necesitate. Fără bani nu poți să faci prea multe. Corect. Da? Fără oameni, într-adevăr, suntem o mână de ONG-uri, o mână de oameni care fac lucruri faine în comunitatea noastră, însă avem nevoie de finanțare. Și pentru că avem nevoie de finanțare, la momentul respectiv erau finanțările exact pe clustere. Deci a fost momentul oportun atunci. A fost momentul în care s-a făcut un pic clicul, uite, avem o șansă. Și, bineînțeles, la momentul respectiv nu exista noțiunea de cluster de economie socială și pentru că toți eram îndreptați în zona socială, s-a înființat acest cluster de economie socială. Bineînțeles că n-a fost doar ideea în sine și hai să înființăm un cluster de economie socială. Pe parcursul la ceva timp, nu știu, un an jumătate, noi practic ne-am întâlnit pentru că misiunea și scopul, viziunea fiecărui ONG a trebuit cumva unit într-un scop comun. Organizarea unui astfel de cluster presupune mult mai multă muncă pentru că și legislația este de așa natură și cumva să imprimi în mintea comunității că există posibilitatea ca niște ONG-uri să gândească comun, să aibă o misiune comună, cred că este de durată. Este de durată și este de admirat, cum spuneam. E un lucru rar întâlnit și știu că lucrurile nu se întâmplă peste noapte. A fost nevoie de mult timp în care să vă uniformizați ca și strategie, ca și politică și să faceți acest scop comun. Până la urmă luptați pentru binele comunitar și asta trebuie să înțeleagă oamenii, că luptăm ca oamenilor să le fie mai bine până la urmă. Nu? Ce frumos, nu. Dar este nevoie, cum spuneați, de alocare financiară și aici este un punct sensibil, pentru că nu poți să faci lucruri extraordinare dacă nu ai acele mijloace financiare asigurate, până la urmă, pentru oameni. Vara asta răcorește-te cu ceaiul rece Olympus. Doar ceai cu doar fructe. L-aș întreba pe domnul Marotti, mă întorc la el, să înțeleagă bine și telespectatorii, pentru că sunt oameni care poate se uită la noi în acest moment și tot vorbim așa de economia socială și de misiunea ei. Ce înseamnă până la urmă economia socială? Ce înseamnă un business social până la urmă? Și de ce acest business social? Aș avea două răspunsuri la întrebarea asta, pentru că unul este dat de legislația națională cu privire la economia socială, care spune că este activitatea economică care nu are ca scop acumularea de profit, ci profitul se redistribuie sau se investește în scop social. Aici vorbim de legislație. Însă dacă vorbim de principii și de concepte, cred că economia socială e cumva în fiecare activitate care produce un plus de valoare. De ce spun asta? Pentru că putem să găsim structuri de economie socială înființate sub forma unor ONG-uri, cooperative, știu eu, chiar și SRL-uri. Important este să nu uite și să nu lase deoparte acest scop social, da? Prioritar nu este profitul, ci prioritar este, de exemplu, partea de ocupare pentru beneficiarii serviciilor sociale, este prioritar venitul și starea de bine a angajaților și a altor beneficiari de servicii sociale, dar, într-adevăr, activitatea economică creează resursele și veniturile necesare pentru a avea aceste
pentru a putea oferi aceste lucruri. Din acest motiv, cred că, cumva, dincolo de definiția legală, economia socială este în fiecare ONG din jurul nostru și fiecare ONG poate să-și genereze propriile venituri pe baza cărora își poate atinge misiunea socială. Deci, practic, este un business social, nu? În care luptăm, facem o afacere, nu? Deci, dar în același timp luptăm și pentru bine. Și o parte din aceste venituri, sau, cum spuneați, din profit, ca să se înțeleagă foarte bine, se duce într-un scop social, nu? Practic, militați pentru o cauză socială. Mi se pare extraordinar pentru că afacerile, nu aș vrea să spun că sunt individualiste, dar profiturile se duc doar către conturile unor anumite persoane, nu? Care practic au și aceste joburi și fac acea afacere. Dar aici nu. Aici profitul, nu? Se duce către o cauză socială, sprijin comunitatea. Mi se pare o inițiativă extraordinară. Și cred că pe viitor sperăm, știu din cunoștințele pe care le am, că sunt inițiative în acest gen și legislative de a se dezvolta tot mai mult economia socială și de a se implica oamenii. Așa este, nu ocazional și nu ne aflăm în acest moment în sediul unei întreprinderi sociale, nu? Asta se numește Academie de Bine, ce nume frumos. Și dacă tot vorbeam de fapte bune și de ce înseamnă economia socială, Antonia, ne poți povesti mai multe despre întreprinderea socială și ce înseamnă ea și ce faceți voi aici? Da, cu drag. Asociația Academia de Bine este recent înființată. Este o întreprindere socială finanțată prin programul Argus, sprijinirea înființării și dezvoltării întreprinderilor sociale din regiunile nord, vest și centru. Este un proiect de-al nostru de suflet pe care l-am tot gândit și la care am conlucrat. Suntem o echipă mare. Și venim cu un concept, spunem noi, inovativ, cu o echipă multidisciplinară, cu un set integrat de servicii psihoeducaționale, psihoterapie, consiliere, educație non-formală, ateliere de dezvoltare personală, ateliere de art-terapie și servicii, activități recreaționale, activități outdoor, activități tematice, atât pentru copii, toate acestea atât pentru copii cât și pentru adulți. Și bineînțeles scopul nostru este și beneficiarii noștri sunt copiii și tinerii cu risc de marginalizare, cu risc de excluziune socială, copii proveniți din grupuri vulnerabile, cum ar fi copii cu tulburări de spectru autist, copii cu tulburări asociate, tulburări emoționale, copii proveniți din, cum spuneam și mai devreme, din programul de protecție specială. Și bineînțeles, așa cum povesteau și colegii noștri mai devreme, pentru că suntem o asociație nou înființată, este atât de important sprijinul comunității și sprijinul celorlalte ONG-uri pentru ca să ne putem... Ca să vă puteți dezvolta și ca să puteți să alocați, să aveți aceste resurse financiare, că vorbiți aici de copii excluși social și care provin din familii defavorizate și nu cred că acele familii își permit să plătească anumite servicii care nu sunt tocmai ieftine, nu? Exact. Și practic vă ocupați de copilași și de acei oameni diferiți de noi, care, în fine, nu sunt tocmai plăcuți și acceptați în societate. Da, e un lucru extraordinar ce spuneți și mi-ar place să văd astfel de inițiative cât mai multe pe viitor. Dar întreprinderile sociale sunt în Brașov destule. Care ar fi motivele de ce o întreprindere socială ar accede la clusterul Acces? Cum reușiți să-i atrageți cumva în acest organism? L-aș ruga pe domnul Galondra să ne spună mai multe. Da, mulțumesc mult încă o dată. Misiunea Acces este de a sprijini societatea civilă. Faptul că noi atragem, noi de fapt vrem să fim vocea care unește și face punte între societatea civilă
și, să spun așa, partea administrativă a societății civile. Este extrem de important să gândim pozitiv și, așa cum au spus și colegii mei, toate lucrurile acestea care le fac ONG-urile, le fac, că toți s-au vorbit de resurse, din resurse proprii, că este nevoie de o susținere, iar tot așa, cum am spus noi mai devreme, mai multe ONG-uri la un loc au o voce mai puternică. Și le fac în scopul binelui. Deci toate ONG-urile implicate și cei care suntem acum în organizația de cluster de economie socială, cei 10, toți medităm pentru a face bine și a aduce plus valoare serviciilor sociale de care nu doar Brașovul, ci orice societate are mare nevoie. Și doriți să fiți cât mai mulți, pentru că se spune că suntem mai mulți, devenim o voce mai puternică și nu strigăm mai tare și ne facem auziți tot mai bine, nu? Așa este. Ok. M-aș întoarce acum la Mariana Busuioc, pentru că este reprezentanta unui ONG cu o foarte mare experiență, pentru care eu am un adevărat respect pentru lucrurile frumoase pe care le face Asociația Scut. Și știu că a avut multe provocări în acești ani și i-aș cere să vorbească în numele ONG-urilor de față, că toate ONG-urile au provocări. și care ar fi aceștia? Cum reușiți să le faceți față? Care ar fi provocările ONG-urilor la nivel local, la nivel național din acest moment? Că știu că sunt multe. Da, grea întrebare, Tina, mulțumesc și pentru prezentare. Provocări sunt foarte multe. Ăsta, de fapt, este și unul dintre motivele pentru care noi ne-am unit în cluster, pentru că sunt multe provocări și singuri am observat că nu le putem duce și împreună putem face mult mai multe și putem diminua din aceste provocări. Acum, și după pandemie, provocările evident că s-au accentuat, dar n-aș vorbi neapărat despre perioada asta de după pandemie, ci despre provocările noastre în general. Așa cum au spus și colegii mei mai înainte, o parte dintre provocări vin din partea asta de resurse financiare. Multe dintre ONG-uri acordă aceste servicii sociale, educaționale gratuit. De ce? Pentru că noi lucrăm cu oameni în nevoie, care nu au resurse să plătească, nu au posibilitate să acceseze un program educațional. Da? Fiecare copil are dreptul la educație și la activități extracurriculare, dar nu are aceste posibilități. Sunt persoane care nu au ce mânca, așa cum, da, voi vă ocupați la Asociația Aici pentru Tine de aceste persoane. Și atunci noi trebuie să facem rost de aceste resurse. Este foarte dificil. Până acum, alături de noi a fost comunitatea. Dar odată cu pandemia, economia s-a dus la vale și sponsorizările au fost din ce în ce mai puține. Cu greu am trecut prin această perioadă. Ne-am susținut unii pe ceilalți, știm foarte bine cum ne-am dat mâna fiecare să ajutăm oamenii din comunitate să iasă din această perioadă și am fi avut mare nevoie în această perioadă și de sprijinul autorităților publice. Din această cauză, cred că milităm foarte mult. N-a existat sprijin, să înțeleg. Din perspectiva mea personală, nu a existat. E bine să spunem și lucrurilor pe nume. Foarte puțin. Prea puțin față de nevoia care era triplă în perioada pandemiei. Da, recunosc că am fost de multe ori și frustrată, dar mi-a trecut între timp. Pentru că atâta timp cât legea asistenței sociale spune că sistemul de asistență socială este alcătuit și din cel public și cel privat, mă aștept ca și acele resurse să fie alocate corespunzător, în mod echitabil. Așa și este. atunci aveam aceste așteptări. Din cauza asta au venit și frustrările. Da, este de înțeles. Asta era următoarea întrebare. Din păcate nu mai avem atât de mult timp, dar mi-ar place
să mai dezbatem astfel de subiecte și cu siguranță vom mai face, pentru că ele trebuie să fie auzite de fiecare om care ne privește, pentru că este bucățică din fiecare om ce facem noi aici. Și asta vreau să vă întreb și aș întreba-o pe Silvia, cum vedeți colaborarea cu instituțiile statului? Că din ce povesteam doamna Mariana Busioc este infimă. Adică, ok, vreți să fiți acest liant, avem nevoie de colaborare. Cum e ea în acest moment și ce se poate face constructiv, atât la nivel local, da, și la nivel național? Bun, despre implicarea în politici publice ar putea colegii mei să vă spună mai multe, pentru că ei sunt pe zona socială, eu sunt mai mult pe partea educațională. Însă pentru că asociația noastră are la bază antreprenoriat, o să o devin un pic mai practică. Sunt economist și ca atare vin cumva într-o latură, hai să zic, mai reală a vieții. În momentul de față vorbim de întreprinderi sociale înființate ca SRL sau ca și ONG. Există oarecum o neadaptare sau a legislației vis-a-vis de aceste întreprinderi sociale. ONG-urile, întreprinderi sociale, dacă sunt înființate ca și ONG, pot beneficia de aceste facilități de sponsorizări, bineînțeles, și dacă această întreprindere socială este înființată urmarea unor programe, fonduri europene, atunci hai să zic că mai avem un pic de șanse. Însă vorbim de o întreprindere socială care este înființată ca și SRL. Un hibrid, ca să zic așa, pentru că, pe de altă parte, întreprinderea socială vine și face profit într-un scop umanitar, în ajuta oameni. Ce pot să spun? Că cred că în momentul de față este necesară o adaptare a legislației în acest sens. Adică, dacă vorbim de zona socială și faptul că 90% din profitul unei întreprinderi sociale se duce în a susține activități sociale, că e vorba de învățământ, că e partea sanitară, că este vorba de educație, tot despre latura socială vorbim, în momentul de față mi-aș dori tare mult ca Ministerul Finanțelor, CECAR-ul, de ce nu Ministerul Economiei? Economia nici nu mai știu, că acum s-au separat multe, s-au reașezat ministerele. Mi-aș dori să vină cu o legislație concretă la întreprinderea socială, pentru că este o realitate economică la nivel european. Nu mai vorbim despre Brașov, nu mai vorbim despre național, despre România, vorbim la cumva întreprinderea socială în cadrul Uniunii Europene. Și atunci, noi am pus niște întrebări prin alte colaborări de ale noastre, am pus niște întrebări la ANAF, am pus niște întrebări la CECAR, așteptăm niște răspunsuri un pic mai concrete, astfel încât să ne putem dezvolta acest mic business în scop social în limitele legii. Și, bineînțeles, aceste întreprinderi sociale să aibă o sustenabilitate, pentru că atât timp cât nu ne putem încadra într-un statut juridic clar, nici sustenabilitatea nu poate să fie reală. Deci mai sunt multe puncte de atins și mai e multă muncă, să înțeleg. Da, în să nu uităm, mi-aș dori să spun, toți de aici suntem oameni pasionați de ceea ce facem. Orice business pornește de la motivație, indiferent că este un business social sau unul economic, da? Pornim de la o motivație, o pasiune pe care vrem să o dezvoltăm, să facem un profit. Și să pui suflet în ceea ce faci. Să pui suflet, oricum, că pasiunea asta presupune. Din suflet. Acum că venim în zona economică și facem strict un business, sau facem un business în zona socială, vorbim de implicare. Vorbim de formare de oameni, vorbim de, sub o formă sau alta, chiar și în zona antreprenoriatului, nu neapărat social, vorbim de rezolvarea unor probleme, da? Angajare de personal, formare de personal, iar în zona socială vorbim cu atât mai mult de formare de personal și implicarea într-o zona educațională, zona sanitară, venim cu rezolvarea unor probleme reale ale comunității. Și mai ales să nu uităm că lipsa resurselor, de care ar fi financiare, materiale, duc la anumite conflicte sociale. Consider în momentul de față că întreprinderea socială poate să fie una dintre soluțiile pe termen lung de aplanare a conflictelor sociale.
în comunitate. Da, foarte bine ați punctat. Îmi doresc și cred că toată lumea vrea, toți cei prezenți de aici și oamenii care ne privesc, să vedem această schimbare, să ne întâlnim data viitoare, peste un timp, și să spuneți: ok, concret, am avut aceste rezultate, ne-am unit în scopul binelui, avem aceste proiecte, ONG-urile primesc alocare financiară, fac mai multe lucruri pentru comunitate, pentru că din ceea ce știm, poate un procent de maxim 15-30% din nevoi sunt acoperite. Deci mai este foarte mult de lucru. Mă refer la partea socială, la copiii excluși social care au probleme, și cred că în momentul în care sărăcia se mai combină cu boala, este dezastruos. Cel puțin ca părinte, să-ți vezi copilul, să vezi că nu ai bani pentru strictul necesar și mai este și bolnav și nu poți să-i asiguri serviciile de care are nevoie, cred că trebuie să fie îngrozitor. Câteva cuvinte de final, foarte pe scurt. M-aș adresa președintelui clusterului de economie socială. Ce facem? Duceți echipa către entuziasm, că sunt atâtea probleme? Ca și completare la ceea ce au spus colegii mei, trebuie să menționez un fapt care duce înspre o rază de speranță. În ultimul an am reușit să dezbatem și să ne apropiem un pic de autoritățile publice. Este o apropiere timidă, dar există. Dar există. Din păcate, la partea de soluționare a problemelor de tip economic pentru fiecare ONG, mai este foarte mult de dezbătut și de a lucra cu autoritățile locale. Dar, așa cum a spus și colega noastră Silvia și colegii au spus mai devreme, toți cei care suntem și facem parte din clusterul de economie socială, facem lucrurile din pasiune. Cu toții am trecut peste o perioadă foarte grea și totuși suntem aici. Iar aici, în cadrul acestei emisiuni, adresez de fapt o provocare pentru cei care ne urmăresc și pentru eventual alte ONG-uri care doresc de asemenea să ni se alăture, să fim o voce și mai puternică și să încercăm împreună să influențăm politicile publice în așa fel încât în viitorul apropiat situația ONG-urilor să se îmbunătățească atât la nivel local cât și la nivel național, deoarece este o nevoie extraordinar de mare. Iar din păcate, fără resurse nu se poate face nimic. Să înțeleg că sunteți optimist și absolut, data viitoare va fi mai bine și sperăm din suflet să se schimbe ceva. Ați spus de o apropiere timidă. Important este că ea există. Știți că e greu cu oamenii să lucrăm, dar încet, încet rezolvăm. Sperăm. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare. Vă apreciez și vă respect pentru munca pe care o depuneți în folosul binelui, pentru că se numește Aici pentru tine și suntem aici pentru cei aflați în nevoie și sper ca data viitoare să ne vedem cu vești concludente despre proiecte viitoare. Mulțumesc mult! Vă mulțumim și noi! Aceasta a fost ediția noastră de astăzi, în care am avut invitați pe 5 reprezentanți din 5 ONG-uri care fac parte din Asociația Acces, Clusterul pentru Economie Socială din Brașov, care militează pentru drepturile și pentru societatea civilă. Înființată în 2017, organizația are misiunea de a sprijini societatea civilă și generarea de soluții inovatoare la provocările sociale prin facilitarea accesului la economie socială, construirea infrastructurii antreprenoriale și crearea unui mediu favorabil de colaborare pentru dezvoltare organizațională și incluziune socială. Eu sunt Adina Camelia Gali și până data viitoare când ne revedem, sunteți invitați să ne urmăriți pe pagina asociației www.asociațiaaici-pentru-tine.ro, dar și pe pagina de Facebook și Instagram. Așa cum bine v-ați obișnuit, de fiecare dată la final vă îndemn la cât mai multe fapte bune până data viitoare. Mulțumesc!
Vara asta răcorește-te cu ceaiul rece Olympus. Doar ceai cu doar fructe.